Dragilor, m-am trezit. Bobby a dat din nou o petrecere cu os. Mai degrabă a nebunit de tot. Nu mai se oprește din os. Și-a uitat-o o albină, chiar lângă mine. Vroiam să o mănânc, dar a zburat. Acum vreți să vă arăt ce face Bobby. Os! Mă înțelegeți. Da, sunt foarte trist. E ziua mea și nimeni nu mi-o sărbătorește! Scuzați-mă că am țipat. Dar nimeni nu-mi dă niciun cadou. Asta e, nimeni nu-mi dă niciun cadou. Viața, nu-i așa? Nimeni! Vrei să mă taci, Max? Că eu dau o petrecere cu os! Os! Bobby îmi mănâncă zilele și toată viața să mănânce zilele. Mă înțelegeți? Asta e viața. Dar vreau să vin la voi să discut ceva cu voi. Da-mi Elene să mă ridic. Hai că am venit că nu mai mi Elene. Deci, acum nu știu ce am găsit, Doamne, dar zici că sunt pisică. Ia. Oh, da, mersi că mă mângâi. Bine, Max, te mângâi. Ești foarte drăguț, Max. Da, și-mi face drăguț. Uite, urec drăguțem. Oh, Max. Ești drăguț, Max. Da, și-mi face drăguț. Dar știi pe cine vreau să mănânc? Pe Tomiță. Mai mângâie. Te mângâie. Ce faci, Tom? S-a întâmplat ceva cu Bobby. Din nou făcea scuturarea cățeilor. În fine. Vreau să vă arăt vecina mea. E frumoasă. Place de ea. Dar și Bobby îi place de ea. Ne certăm pe ea, nu așa? Când se certau pe ea? E osa mea! E osul meu aia! E osul meu! Baia mea! E fata mea! E soția mea! E a mea! E osul meu! E al meu! E osul meu! Cam așa ne-am certat noi atunci. Da, mă înțelegeți. A trecut mult timp. Și o cheamă Maia. Se potrivește Maia cu Max? Începe cu M. Dar nu începe cu B de la Bobby. Deci eu mă potrivesc. Da, uitați-vă la nasul meu. Mam. Mângâie-mă că mă mănânc acolo. Bine. Ce faci, Max? Reluați. Vreau să ies. L-am văzut pe Tomiță. Vreau să mănânc. Bine, nu mai mi-e foame, dar tot mi-e foame. Vreau să ies. Vreau să ies. Sunt certat mereu de stăpâna mea. Nu mă lasă să-l mănânc pe Tomiță. Bine, nu-l mănânc. Dar mi-e foame. N-am mâncat toate zilele mele, niciun nos. Mă înțelegeți, nu? Mai bine lăsați-mă în pace. Vreau să dorm. Lăsați-mă. Os, vreau un os. Os, să continui petrecerea cu os. Os. Mi-e somn, nu mai fă gălăgie. Bobby, cu osul tău, cu petrecerea ta, nici nu mai invitați pe mine și pe Maia. Nu-i corect. Chiar nu-i corect.
Nu-i corect. Lăsați-mă să dorm. Iubi, petrecere. Os. Lasă-mă în pace să dorm. Os. Unde e osul? Unde e osul? Os. Nu vreau să te las în pace. Lasă-mă în pace să dorm. Vin la tine. Scuze-mă, n-am vrut, Max. Îmi cer scuze din toată inimioara mea, micu. Te iert, dar vreau să ies să-l mănânc pe Tomiță. Mi-e sete oricum. Lasă-mă. Lasă-mă în pace, am spus. Bobby! Vreau să dorm. Bine, te las. N-am vrut.